Dragile mele, drumul spre succes este acela pe care îl cucerim prin propriile valori și performanțe. Luxorize ne propune de această dată, prin Star Legends, să experimentăm performanța în îngrijirea unghiilor. Acum suntem invitați să ne bucurăm împreună de calitatea premium a gamelor senzaționale de oje semipermanente Elite Pure și Rubber Base Elite Charm, cu formula inovatoare Hema Free pentru o manicură memorabilă de legendă. Cadoul oferit de Luxorize ne creează o experiență absolut legendară. Primim și un Secret Beauty Bag gratuit la fiecare achiziție de peste 99 de RON. Accesează formula legendelor. Alege și tu Luxorize pentru o strălucire de star. Descoperă diferența chiar acum!